anumărirea tabletă împărcat pe sala după de reprezentarea că la președință nu are parte. Deci, în primul rând, vreau să vă precizez că l-am cerut membrii comisiilor juridice să nu voteze împotriva arestării, împotriva măsurii arestării. Eu nu am cerut cu asta. L-am cerut doar să judece cu dreptate și cu corectitudine faptele și motivele invocate de DNA. Deci, nu am cerut deputaților din Comisia Juridică să voteze împotriva arestării mele. Am cerut să judece corect. Mi-am spus punctul de vedere, am demonstrat cu probe și cu acte materiale că sunt nevinovat, nici atât ca faptă penală, mai ales și de șantaj, și nici atât ca motiv de arestare preventivă. După un an și jumătate, de la începerea urmăririi penale, eu nu reprezint un pericol pentru ordinea publică. Sau fapta pe care eu am săvârșit-o nu reprezintă un pericol. Comisia Juridică de Disciplină și Imunitate a luat în discuție astăzi cererea Ministrului Justiției de reținere și arestare a domnului deputat Dan Păsat. În urma votului exprimat în cadrul Comisiei, s-a înregistrat următorul rezultat votului secret, și anume 10 voturi pentru, 8 împotriva și 4 voturi fiind nule. Cu acest rezultat, raportul va merge la grupul PDL, care trebuie să-i dea un punct de vedere în termen de 5 zile, urmând ca mai apoi să meargă în plenul Camerei Deputaților, care este suveran în luarea unei decizii în acest sens.